Deși criza economică se face simțită, Camera de Comerț, Industrie și Agricultură Suceava a ținut să-și păstreze tradiția de a premia firmele care anul trecut au obținut rezultate economice deosebite în județul nostru. Astfel, Camera de Comerț a organizat la sfârșitul săptămânii trecute cea de-a 19-a ediție a Galei Excelenței în Afaceri, Top Bucovina 2008. Topul firmelor Bucovina aduce la rampă cele mai performante 500 de firme ale anului 2008, acoperind 6 mari domenii de activitate economică și toate cele 5 grupe de mărime. În cadrul acestui eveniment, ca element de noutate în parteneriat cu Ministerul Turismului, a fost organizată și prima ediție a Galei Excelenței în Turismul Bucovinean. Garda Națională de Mediu, în parteneriat cu Asociația Română pentru Reciclare, a lansat concursul de eseuri Inspiră Verde, adresat copiilor de vârstă școlară. Concursul se desfășoară în perioada 20 octombrie-1 decembrie 2009 și constă în implicarea copiilor în problematica protecției mediului și valorificarea cunoștințelor acestora despre ceea ce înseamnă poluare, cum afectează emanațiile de gaze, factorii de mediu și sănătatea oamenilor, cum ar trebui să acționăm pentru reducerea acestora. Sunt incluse în concurs și povestirile despre situațiile de poluare a mediului la care copiii au fost martori. Câștigătorul va fi desemnat pe data de 10 decembrie. Comisariatul Regional Suceava așteaptă să fie contactat de unitățile de învățământ interesate la unul dintre numerele de telefon 0230-894-490, 0751-169-905, 0230-891-666 sau 0745-344-145. De vineri și până luni, la Inspectoratul Teritorial de Muncă Suceava s-a stat în beznă din cauza unei defecțiuni la sistemul electric. Din grijă pentru oamenii care le-ar călca pragul, angajații au lipit un afiș cu atenționare. Parte din defecțiune s-a rezolvat între timp, motiv pentru care primul etaj al clădirii ITM are curent electric. Celor care au drum la această instituție li se cere îngăduință până când problema va fi soluționată în totalitate. Europarlamentarul Petru Luhan și-a deschis cabinet de demnitar european la Suceava. Biroul va funcționa în sediul de pe strada Ștefan cel Mare la numărul 3. Luhan a declarat că își dorește ca acest birou să reprezinte poarta sucevenilor către Europa. Sucevenii, dar nu numai, vor putea veni în audiență la sediul cabinetului în orice zi a săptămânii, iar vinerea la fiecare două săptămâni, a precizat Petru Luhan. Acesta a mai spus că îi va primi personal pentru orice fel de discuții, idei, inițiative, probleme pe toți sucevenii. Activitatea europarlamentarului Petru Luhan poate fi urmărită și pe site-ul său personal www.luhan.ro sau pe site-ul Parlamentului European.